cum e să crești într-o familie cu alți 7 frați? Da, suntem 8 în total. Voi ați fost, sunteți 8. Da. Cum este? E minunat. Cred că orice copil ar trebui să aibă mulți frați. Pentru că, nu știu, am învățat unii de la alții, ne-am crescut unii pe alții, să zic așa. Tu la cât erai? A treia. Deci am 5 mai mici decât mine, 4 fete și eu sunt cea mai mare între fete. Așa. Celelalte 4 sorele mele sunt mai mici și mai am un frate mai mic, 2 frați mai mari. Dar zic, pot să zic că ne-am crescut unii pe alții. Într-adevăr, eu de la 14 ne-am plecat, deci când sora mea avea undeva la 5-6 ani ultima, am cam plecat. Dar a fost foarte frumos, pentru că noi aveam cu cine să ne jucăm. Nu duceam lipsă de cineva să ne scoată mama în parc sau să ne ducă la joacă, pentru că ne jucam între noi. Da, păi sunt copii care n-au 7 prieteni. Da, nu au 7 prieteni, exact. Noi aveam și veneau ceilalți copii la noi să se joace cu noi, pentru că noi, dacă ei se supărau, noi făceam echipă între noi și oricum ne jucam fotbal sau prinse, atinse jocurile astea ale copilăriei. Adică aveam cu cine să jucăm. Cum vă gestionau părinții? Pot spune că pe frații mei cu un pic de nuielușă, dar pe mine nu. Am fost... Ai scăpat? Da, am scăpat de bătaie și am spus-o tot timpul. Eu am fost un copil care nu a luat bătaie niciodată de la părinții ei, pentru că am avut un accident când am avut 3 ani și din cauza aia mama mereu spunea în lăcrămioara nu dacă e operată. Și da, asta m-a ajutat. Ție ți s-a scos splina? Da. La 3 ani? Da. Ah, deci a fost așa... Până la urmă... Un mic avantaj. Da, a fost un foarte mare avantaj, nu un mic avantaj, pentru că datorită faptului că mi-au scos plina, eu nu aveam voie să fac activitate fizică. Trebuia să fiu cu minte, să nu alerg. Mama avea frica că dacă îmi crap operația și nu mă lăsa sub nicio formă să alerg, nu m-a lăsat nici la grădiniță decât un singur an și m-a ținut acasă. Iar acasă îmi dădea caiete întregi, scrie, unul, liniuțe, căjuțe și eu făceam foarte repede acele caiete și scoteam mingea de sub pat și mă jucam în restul timpului când mama nu era în casă. Și m-a ajutat foarte mult pentru că în clasa 1 deja știam să scriu, să citesc, să adun, să scad și când am plecat la școală eram, chiar eram bine. Dar când te-ai apucat de sport, chestia asta că ți s-a scos plina la 3 ani, te-a deranjat în vreun fel sau ai simți ceva, ai ceva, vreun program special sau se întâmplă ceva, nu știu. Nu, nu am avut niciodată nicio problemă, singura frică a fost a mamei mele, să nu alergi, că dacă se întâmplă ceva, că dacă te lovești la fotbal în operație și fricile ei. Dar eu nu am simțit niciodată, nici în generală, nici în liceu, că am vreo problemă sau să simt că obosesc sau mă doare sau mă lovesc. Într-adevăr, după ce m-am apucat de box, mama a zis, nu box, păi dacă te lovește cineva în burtă. Și zic, mamă, nu m-au lovit la fotbal, eu stau să-mi dea cineva mie în abdomen să crape operația. Și probabil a fost și influențată de vecini, că cum să-ți lași fata la box, nu știi ce operație are, nu are splina și fricile astea. Dar eu am spus, atâta timp cât eu simt că pot, lasă-mă să fac. Tu ești născută în comuna Zamoștea? Zamostea. Zamostea. Da. Județul Suceava. Suceava, da. Presupun că mama ta era casnică. Da, da. Cu 8 copii. N-avea ce să facă. Tatăl tău lucra în ce? În construcții? Da, tata în tinerețe, zic așa, sau când am fost noi primii 3 copii, avea o firmă de împlitituri, să zic așa, să zic ce înseamnă. Ca să te rog făcea frumos. Coșuri din nuiele. Ah, ok. Dacă înțelegeți. Se făceau înainte, nu știu, erau o chestie. Făceau tot felul de coșuri, de rufe, de astea, nu știu, și le transportau în afară sau unde se vindeau. După care n-am mai avut acea firmă pentru că a luat foc, s-a întâmplat ceva acolo și el a lucrat în construcție. Da, cam cel mai mulți ani în construcție a lucrat. Te-am auzit de multe ori spunând că cu toate lipsurile pe care le aveați pe vremea aia, ai avut o copilărie fericită și a fost fain în perioada aia. Da, nu aș putea să... Sau cel în primii ani ai adolescenței, să zic așa, după 18 ani, pot spune că îmi blamam puțin copilăria, că poate n-am avut aia, dar am stat și m-am gândit și odată cu evoluția mea mi-am dat seama că de fapt am fost un copil foarte binecuvântat, pentru că toate lipsurile m-au făcut să mă întorc la mine și să mă dezvolt pe mine. Și nu aș putea să-mi învinovățesc părinții sau mediul în care am crescut. Da, nu a fost ușor, dar a fost ceea ce a trebuit ca eu să devin ceea ce sunt. Asta poate fi și o lecție de viață pentru cei care ne urmăresc și poate sunt în situația în care, să zicem, că ai fost tu, da? Ai spus că te-ai gândit după aia când ai mai crescut și ai avut perioade când ai avut, nu știu,
lipsurile astea te supărau sau te deranjeau sau ce? Da, m-am gândit că poate dacă eu aveam și eu o situație financiară, să zic așa, nu mai duram anumite dezamăgiri în liceu, pentru că erau diferențele astea, tu nu ai bani, tu nu faci aia, tu nu faci... Și pe asta pe mine m-a făcut să spun lucruri pe nume și să mă iau uneori, poate chiar și în gură cu profesorii, să le explic că eu nu îmi permit cu 8 frați, chiar zic un caz real, să-mi cumpăr o anumită revistă doar pentru a-mi pune o notă. Da? Eu nu-mi permiteam, mi-am spus, mama mai are încă 5 frați acasă, toți sunt la școală și nu poate să-mi dea mie 10 lei ca să-mi cumpăr o revistă doar ca să-mi pui un 10. Ascultă-mă pe ce învăț, nu știu, nu-mi pui, știi? Că se vindeau anumite reviste sau anumite ceva, nu știu, din astea prin... Da, trebuie să cumpere elevii diverse chestii. Da, și eu nu-mi permiteam și de multe ori chiar le spuneam, păi toată clasa aia, păi toată clasa o avea, eu nu am... Știi, și eu uneori ziceam, uite, dacă avea și tata să-mi dea sau mama, nu mai erau, nu mă simțeam așa, că te simțeai într-un anumit fel. Mă, da, cum e așa pentru un copil? Cum treceai tu, de exemplu, peste chestia asta? Sau cât de mult te marca? Mă afecta, mi-aduc aminte, aveam și momente când mă întorceam în camera de la internat și plângeam, pentru că nu îmi permiteam să dau 2 lei să-mi xeroxez niște foi care le deau la școală. Dar am zis că lasă că crești tu mare și o să te descurci, o să faci. Și știam că nu vreau să mă întorc, ne-am plecat. Eu mi-am dorit foarte mult să merg la liceu, foarte mult, încă de mic am zis eu, o să plec de aici, o să fac școală la Suceava. Știam că e greu. Terminam clasa 8-a, eram spre final de clasa 8-a și vecinii spuneau că nu o să dai pe lăcrămioara la liceu, că nu vă permiteți totuși să ți-o ții în chirie, să școala, sunt niște costuri. Și eu am spus, nu știam cum, dar eu am spus, nu, eu o să plec la liceu. Eu eram foarte convinsă că o să plec. Am vrut să dau la liceu sportiv, pentru că știam că sunt bună pe sport și o să reușesc să intru, jucam foarte bine handbal. Doar că am căzut la săritura în lungime. Deci tu n-ai intrat la liceu sportiv, să înțelegem, da? Nu am intrat, pentru că am picat la săritura în lungime. Așa. Și după aia am dat, zic, dau la liceu de informatică, știam că îmi place mult biologia, chimia, pe profil științele naturii, aici mă duc. Am intrat din prima acolo.